Bună, sunt eu, vecina ta. Și astăzi m-am îmbrăcat așa, în alb. Nu pentru că ar fi neapărat sezonul, ci pentru că am cam multă încredere în mine în ultima vreme și o să fac astăzi o plăcintă de cireșe. Și știi cu toții ce culoare au cireșele, în niciun caz nu sunt albe. Așa că, da, o să risc puțin, dar, până la urmă, viața ar fi super plictisitoare fără să riscăm așa puțin. Voi face o plăcintă clasică, așa ca în albă ca zăpada, doar că nu o să fac o plăcintă de mere, o să fac o plăcintă de cireșe. Sper să arate mai bine decât asta, adică nu vreau să fie chiar așa, vreau să arate mai drăguț. O să o stilizez eu, sper să reușesc. Când spun plăcintă în România, toată lumea se gândește la ceva, plăcintă cu brânză, plăcintă cu mere, cu aluat din acela sfărâmicios, foietaj, ceva de la patiseria de la colț. Nu, eu o să fac o plăcintă ca în desene, ca în filme. Este foarte simplu, avem o bază și o umplutură, niște ornamente pe care le fac tot din aluatul de la bază. Mare lucru nu este, ce e puțin mai enervant, să zic așa, e faptul că trebuie să aștepți o oră până se întărește aluatul în frigider, după doar îl întinzi în tavă, pui umplutura, pui acoperișul peste, dai la cuptor și aia e. Delicios! Și cu înghețată și fără și cu... Bine, n-aș recomanda neapărat frișcă deasupra, dar este un desert foarte așa, din zona de confort. Plăcinta e bună oricând, în orice anotimp. Ok, o să trec la treabă și o să fac mai întâi baza și apoi o să iau o pauză. Și când este aproape gata baza în frigider, o să preîncălzesc cuptorul și o să mă apuc de umplutură. Bineînțeles că este din nou o rețetă care implică măsurătorii din America, preferatele mele. Ok, asta să vă arăt. Da, am luat acest afiș, magnet de fapt, tocmai ca să mă ajute să nu mai stau să calculez eu câte teaspoon, cups, fourth of a cup sau alte aiureli îmi trebuie. Așa că aici îmi spune rețetă 1 cup of butter, adică 225 de grame. Simplu, destul de mult unt, dar de obicei la tarte și plăcinte de genul avem nevoie de mult unt pentru o bază. Acum, tot acest unt o să trebuiască să-l tai în cubulețe. Îmi spune în rețetă să-l tai în cubulețe de mărimea boabelor de mazăre. O să încerc. Și acest unt este unt rece, trebuie să menționez asta. Nu e la temperatura camerei, este rece. Pentru că și aluatul este puțin sfărămicios la început și cam toate aluaturile de genul folosesc unt rece. Untul la temperatura camerei, sau untul moale de fapt, se folosește mai degrabă la aluaturi mai pufoase sau chiar untul topit de-a dreptul, în forma lui lichidă. Dar pentru tarte și plăcinte de genul ne trebuie unt rece, ca să obținem din nou, un aluat sfărămicios. Nu vreau să spun nisipos, pentru că ăla e la cheesecake și în aluatul de cheesecake, scuzați, în baza de cheesecake se folosește un topit cu biscuite. O bază de prăjituri mai simplă ca la cheesecake, nu știu dacă există, sincer. În același timp încerc să mă mișc destul de repede, pentru că nu pot să las untul să se topească. Eu de obicei am mâinile reci, dar oricât ar fi, temperatura corpului și temperatura mâinilor topesc ingredientele, ca atunci când ții o bucățică de ciocolată în mână prea mult timp, o să se topească din cauza temperaturii corpului. 2 căni și un sfert de făină. Deci 2 din astea și una din asta. Wow, s-ar putea chiar să termin această făină. Oh, doar o linguriță de zahăr. Aveam impresia că am nevoie de mai mult.
o linguriță de sare, sarea noastră, cea de toate zilele, 1/3 de apă rece. Sunt un adult responsabil, am o cană care filtrează apa. Trebuie să amestec acest unt cu făina, zahărul și sarea, cantitățile infime de zahăr și sare. După ce o să formez un aluat aici cât de cât, o să adaug și apa, apoi o să-mi iasă un aluat cum mi-a mai ieșit și până acum, cum am mai arătat la tartele acelea cu ciocolată, pe care îl înfoliez și îl dau la frigider timp de o oră. Am revenit cu aluatul pe care o să-l împart în două părți, nu chiar egale, o să-l împart în 3/4 și 1/4 și la 1/4 o să-l folosesc ca și decor. Aici am cireșele, sunt congelate acestea ale mele, 400 de grame, pe care o să le pun pe foc cu 2 lingurițe de Nescafe, de cafeluță instant, niște amidon și niște zahăr. Până se formează așa o umplutură cum am avut și la tortul Pădurea Neagră. Și aceasta este umplutura. Nu este foarte complicat. O să iasă ceva foarte drăguț. Revin după ce întind ăsta. Mi s-a topit puțin untul, nu știu, e cam albicios așa aluatul. Poate n-am amestecat eu destul de bine. O să vedem când o să întind în tavă. Până atunci am dat drumul la cuptor ca să se preîncălzească la 190 de grade Celsius și o să pun plăcinta vreo 20-30 de minute și o să o ung și cu un ou deasupra ca să se formeze acea crustă drăguță. Nu o bătut, bineînțeles. Nu am capsule de espresso la aparatul de cafea pe care l-am eu acum și asta este oricum este varianta bună pentru că îmi spune să folosesc cafea instant, nu îmi spune să folosesc cafea normală. Asta merge pe foc și după ce se formează sirop, o să iau puțin din această zeamă, din amestec, o să o amestec cu amidonul și apoi o să torn amidonul. Practic să-l dizolv puțin, să nu-l torn crud în compoziție. Bun, am umplutura pe foc. Puteam să-l întind mai mult și doar să tai așa cu cuțitul, dar se cam rupea, se cam fărâmița și e foarte bine și așa. Da, ziceam că am încredere în mine. Tam. Bine, încă am, pentru că nu m-am pătat. Vă vine să credeți sau nu, e puțin dezastru pe aici, dar nu m-am pătat.
superb! E și foarte drăgălașă. Îmi mirosea a plăcintă, toată casa. Aceasta este plăcinta cu cireșe. Simplu de făcut. Și mai simplu este dacă doriți să cumpărați aluatul pentru plăcintă, să cumpărați aluat pentru foietaj, pentru că foietajul e pentru merdenele, e acela cu foi, sfărămicios. Aluatul e ca acesta. Este sfărămicios, dar mai puțin. Abia am scos-o din cuptor, aștept să se răcească puțin și după aceea o să tai o felie. Și astăzi vreau să vă arăt mai degrabă prima mea carte de povești. Am primit-o când abia am învățat să citesc pe la vreo 5 ani și este destul de citită, după cum se observă. Are și o pagină ruptă, asta am pus-o eu, am făcut-o Xerox din altă carte, cartea originală practic, și am lipit-o aici. A trecut prin multe, săraca, vă dați seama, are peste 20 de ani. Poveștile din ea sunt drăguțe, sunt scurte pentru copii, câte o poveste pentru fiecare zi a anului sau seară, de obicei seara înainte de culcare să citesc. Bine, sunt unele povești care sunt împărțite în mai multe părți. Am și uitat care era pentru ziua mea, ca să vedem, pentru 10 august. Și aici încă o foaie, asta n-am mai lipit-o, din cenușăreasa. Nici măcar n-am făcut Xerox color, dar da, pe 10 august am povestea despre pitici și oameni. În fine, dacă citești din postura de adult aceste povești, sunt destul de problematice, unele dintre ele, unele chiar sunt drăguțe. Ce să spun, până data viitoare, faceți plăcinte, la plăcinte înainte, dar plăcinte ca aceasta, plăcinte din povești. De aceea am ales și cartea aceasta cu povești, pentru că eu m-am simțit așa ca o albă ca zăpada când am făcut această plăcintă. Bine, ea probabil o făcea cu mere, da, cred că făcea plăcintă cu mere și o acoperea așa cu aluat peste tot. Eu am zis să fiu mai inventivă și mai adaptată vremurilor de acum și nici n-am fost ajutată de animăluțe, de păsărele și iepurași. Am făcut-o singură și cred că o să mănânc tot singură. Așa că până data viitoare, mă las cu vecinele.